Oi, oi. Nu ceva. Nu ne-am luat apă. Bine că avem benzină. Super, baby, bravo. Să vedem cum am alternativ. Da. Mai ce faine casele astea vechi. Din Apuseni. Și sunt localități, nu mă așteptam. Văcuțe. Uite aici ce... ce te-am văcuțe! Sau dacă nu sunteți cu Iulia, furați mântână la cine sunteți, așa? Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine, Iulia și... Alex pe motor aici. După cum vedeți, nu eu conduc, nu mi-am luat motocicletă și nu mi-am luat permisul de A, dar de data asta am ieșit și eu cu Alex la o tură, mergem pe Transapuseana, o tură pe care, sincer să fiu, mi-am dorit-o destul de mult de când avem motocicletă și este prima tură a mea cu Bela, ca pasager. Deci, vă luăm cu noi. Mai Prima tură lungă, că prin oraș te-ai plimbat unul la mână și cel mai important ai uitat să zici că e prima dată când ai și tu microfon. Mi-a adus mie moșul, mi-a adus o cameră nouă care a venit la kit cu încă un microfon și în sfârșit ai primit și tu o voce pe vlogurile astea de pe motor. Yay! Așa este. Și asta după ce ne-am chinuit noi toată dimineața să ne facem toate combinații, că cardourile uitat de noi de când am mai mers împreună, că e prima tură de anul ăsta pentru tine din start. N-ai mai ieșit cu motorul de când am adus-o pe Bela de anul trecut. Da, din vară, din toamnă. Din vară, din toamnă, na. Aia zic. Da, partea bună e că acum ne auzim pe amândoi, am reușit să ne facem și cardourile să meargă între noi, deci ne auzim și noi unul pe altul, că am fi făcut introducerea asta mai devreme, dar nu reușeam nici cum să ne sincronizăm fără cardouri, urlând amândoi unul la altul de pe motocicletă din mers, mai ales că și avem amândoi dopuri de urechi. Da, deci combinația fatală, cam 30-45 de minute am stat prin parcări și benzinării. Da, Ne-am descurcat. exact așa. Bun, traseul de astăzi, dragilor, dacă o să stați cu noi să ne urmăriți, plecăm acum din Cluj-Napoca în direcția Turda și ulterior Aiud, după care Aiudul de sus, de unde o să începem să traversăm și noi, prima dată pentru amândoi, cum a zis și Iulia, Transapuseana. O să-l facem pe sensul, cum am zis, Aiud înspre Abrud, drumul ăla are, cred că 80 și ceva de kilometri. Să mă închid viziera să mă auziți mai bine, drumul are 80 și ceva de kilometri, avem o oră și ceva până acolo, avem 70 ceva de kilometri până acolo, o oră și ceva, și după aia încă vreo 2 ore de întoarcere. Deci pentru noi o să fie un plan de toată ziua, pentru voi sperăm să nu fie mai mult de jumătate de oră, așa că nu vă mai reținem. N-are niciun sens să povestim acum cât mergem în direcția aia. O să vă lăsăm și o să ne vedem după ce ajungem pe la Aiud și începem să traversăm Transapuseana. Cu o mică notă aici, am primit o recomandare de un restaurant în Abrud, în celălalt capăt al Transapusenei, deci sper că o să rămâneți alături de noi până la final, tocmai ca să vedeți unde puteți mânca și voi când faceți Transapuseana. Hai! Asfaltul scat avem, că ăsta e cel mai important. Și bine ați revenit la episodul 3 al sezonului 1 din Redescoperă Aiudul. Am venit un pic și pe autostradă. Ca să aibă Iulia tura asta, prima ei tură lungă cu Bela, să aibă experiența completă de touring, și drumuri naționale, și prin localități, și prin sate, în paranteză Turda, și mai ales și pe autostradă, ca să-și fac o idee despre cum o să fie următorul nostru tur, care o să vină într-o lună și ceva. Și Transapuseana, doamnelor și domnilor! Suntem și noi în sfârșit la cât un an și ceva de când am terminat pe aici de lucrurile aia și am reușit și noi în sfârșit să ajungem. Cred că, știi ce zic eu, Iulia, că noi de fapt am așteptat să venim cu Bela pe aici prima dată. Așa-i. Să fie, Așa este. da, să fie prima dată la toți trei în același timp. Știam că o să vină Bela anul trecut când o dat drumul la Transapuseana. Nu știam activ, dar simțeam așa în sufletul meu și am zis că în sufletul meu subtil mi-a zis să aștept să vină toți trei în formula asta. Dar da, lăsăm prostiile la o parte, suntem și noi în sfârșit pe Transapuseana. Hai să vedem
care-i treaba cu drumul ăsta de vorbește așa de mult lumea de el? E fain de condus pe el, e curat, e bun, e ușor. Vezi chestii faine în afară de toți norii pe care îi vedem noi în față și au un singur costum de ploaie la noi. Cine poate ști? Da, hai să aflăm împreună. Aici am pus, am avut GPS-ul pus, hai să pun și la Abrud. Abrud. Și dăm un go now. Cât avem? Deci 2 ore de Transapuseana, zice Waze-ul. Respectăm vitezele legale, deci mă aștept vreo 2 ore jumate să ne ia să o traversăm. Oi, nu ceva. Nu ne-am luat apă, bine că avem benzină. Suntem niște găluște. Las că găsim. Și uite, o să faci și switchback-uri cu mine, Iuhu! că deja începe. Văd că. Puteai să nu le practici ieri. Te-ai antrenat. Păi numai bine că le-am practicat ieri. Și acum am venit antrenat. Miroase foarte bine aici. Era extraordinar. Și-a Da, pădure, da. și-a frunze uscate, și-a frunze proaspete, și-a flori, și-a soc, și-a liliac și... Nici n-am tragere de inimă să merg mai tare. Nu, Îmi place să așa prin răcoare, că e și umbră și răcoare și miroase bine, așa mă relaxez. Cu topurile de urechi nici nu se aude tare motocicleta dacă merg așa la 50 la oră. Mă simt ca la spa, dar spa pe 2 roți. șpa pe 2 roți. Foarte relaxant. Cred că din punctul ăsta aș putea să-mi dau jos ochelare de soare. Ai un buzunar liber la îndemână, Da, da? da, Deschide-l imediat. Așa. și ține ochelare bine soare. Așa, mai bine fără. E fain, E foarte. trebuie avut un pic grijă că în unele locuri e destul de murdar. Drumul am văzut murdar și pe pământ și aici pe dreapta îl văd murdar cu chestii de astea galbene căzute din copaci. Ace de genul ăsta, da, de frumos, foarte frumos. Mamă, iar nu ceartă ăștia pe YouTube în comentarii că l-au totul și zic că e totul frumos. Hai să începem să zicem că ce urât e pe aici. Nu că e urât, a... E normal că e frumos la noi în țară, dar unde să fie frumos? La alții? Doamne, că tot îmi vine, zic gata, să mai fac o poză, mai filmez o dată, dar gata. Aha. Și după aia are frumos și are frumos. E totul frumos, am înțeles. Eu am prioritate, da? Și păcat că nu am și vizibilitate pe curbă, că sigur se îngustează aici, de-aia e semnul ăla, hai să vedem cu grijă. Bun, liber. Și mai avem un switchback aici. Sper că nu vine o mașină. Ăsta e tati antrenament de stereo. De acum cred că tot așa o să fie. Da, bine, camioane pe aici. Hai, baby, că o să fie bine. Nu, dar mă mir ce caută. Știi? Păi, da, totuși... Mai au de lucru, poate la o cabană, la o ceva. La Cronospan, la o Ikea. Ha. Un lemn, 2, 5 tone. Super, baby, bravo. Să vedem cum am alternativ. Chiar da. Pentru Iulia m-am antrenat ieri, pentru voi de acasă aveți clipul în care am fost, pentru mine ieri, dar pentru voi au apărut zilele trecute și aveți clipul când am fost la switchback, adică antrenamente pe curbe de genul ăsta de munte, la Zalău, pe Mese și pe Topa. L-aveți pe canal. Ai, ce bine miroase. Da, da. Fai, Am deschis o vizieră și simți tu. deci până și a lămâiță miroase, de zici că suntem undeva pe malul mării.
Bravo, baby. Sunt mai ușor de luat pe stânga decât pe dreapta, știi? Da? Da. Da, că n-ai de intrat în contrasens. Păi din cauza că-s dreptaci. Ah. Asta e treaba ta, să te uiți peste curbă să vezi ceva dacă vine când trebuie să luăm un switchback de asta spre dreapta, dacă vine ceva pe curbă de sus. Da, mi-am dat seama că ăsta e task-ul meu de astăzi. Ăsta e quest-ul tău până ajungem la Brud. Cum te simți? Oh, mă auzi? Da, eu te aud, tu mă Da. auzi? S-a întrerupt când ai zis Cum te simți? bine. Îți place? Da, e foarte frumos, tu. E o decizie bună pentru sâmbătă, așa e? Da, Mă bucur și eu, sunt de acord. me gusta mucho. Era mai util, într-adevăr, să fie două benzi adevărate. Nu înțeleg de ce au făcut economii, cât doar spațiu este. Au făcut de ce? economii la asfalt să facă asta așa de o bandă jumate, dar O, ce frumos. da, da. Ajungem la un Bellevue. Oh, Nație 7%. Și aici ce? Cazare cu bar și grill. Nice. Pyramid Heaven, ceva. Ce frumos. Da, și ce miroase a grill. Da, chiar da, ai ce miroase a grill. Da. Ai ce A-frame frumos acolo. Tu ești un A-frame. Mamă, ce viu avem în stânga. Da. Doamne, cât de frumos. Da, da, e foarte frumos. Dar mă gândeam, asta clar nu-i traseu de începători. Sincer, dacă aveți puțin experiență, nu vi recomand. Căutați să faceți virajări de astea antrenamente și să vă pregătiți cât trebuie și cum trebuie în alte părți, până să veniți un pic aici. Sub nicio formă, ca începător, nu vă recomand să veniți și cu pasageri pe aici. Și mai ales vă recomand să vă uitați la vreme, că se pare că noi suntem prinde ploaie. Și sunt localități, nu mă așteptam. Am văzut ceva pe hartă, dar nu mă așteptam să fie chiar aici pe drum, știi? Mă gândeam că sunt alte zone, în zona asta, în alte părți, cu alte accese, dar văd că, uite, oamenii chiar locuiesc aici. Când, în general, drumurile astea de munte, așa nu prea... Dar nu poți zici că pe Transfăgărășan sau pe Transalpina, în afară de localitățile din capete, ai multe localități pe drum, știi? Nu s-au mutat oamenii să stea pe drumurile astea de tranzit. Dar aici văd că sunt astea alea de la geografie, cum zice, cătunile răsfirate din Apuseni, Da, I guess. astea-s. Hai, trece trecere de pietoni, bine, de unde treci din râpă? Doamne ferește. Pe partea asta la altă. Nu cred. Mai ce faine casele astea vechi. Din Apuseni. Astea gen tradiționale din Apuseni. Dacă era mare aici în loc de valea asta, era perfect. Valea asta se dea în mare, era... Aici mi-aș fi dorit să locuiesc. Oricum, ăștia care au aici cabane sunt cam șmecheri cu view-ul ăsta, Doamne. Da, da, cam da. Și uite aici din Rămeț, două benzi, avem iar două benzi. Nu cred că o să țină mult, nu mă aștept să țină mult, dar avem iar două benzi. Da, exact, ce ziceam aici în față stângă. Și aici ce e? Rămeț, Flădești, Valea Mănăstirii, Mănăstiri. Cheiuș, la dreapta. 25 de kilometri. Drumul închis circulației publice. Înțeles.
Și iar urcă, fii atentă Da, ce sus duce. nici n-am știut. Nici eu. Mă așteptam, sincer, să o fiu pentru că nu prea e cum să fie așa de lung fără să iei în vedere și sus-jos, știi? Da. Altitudine. Da, exact. Altitudine e cuvântul pe care îl căutam, mulțumesc. La motor când cobori. E ca la bicicletă, tot trebuie să apeși frâna. Cum? La motor când cobori, tot trebuie să apeși frâna Da, ca da. la bicicletă. Depinde cât și cum cobori și pe unde. Aici folosesc mai mult frâna de picior, de spate, numai pentru stabilizarea motocicletei și viteza controlez în accelerație și ambreiaj, știi? Practic combin astea trei chestii dintr-un foc, frâna de spate, cu accelerația și cu ambreiajul, ca să merg la o viteză constantă cu care să iau curba în siguranță, știi? Da. Vezi? Și o luăm așa, lin, curba, din cauza asta. Aici îmi place că sunt stații de bus. Pe aici vine 25. Dar nu știu ce circulă pe aici, chiar îți curioasă. Nici asta. Da, un autobuz o fi sigur de vreme ce-o pus stațiile. Da. E ca în Austria, pe râpele alea, unde mergem la... Schi. Vine schibusul și te ia. Și cum ți-a plăcut până aici? Avem cam o treime făcută din ea. O treime. Foarte frumos, sunt curioasă ce o să mai fie mai departe. În ce sens? Păi mi se pare că era atât de frumos acolo mai în spate unde erau văile alea. Așa, Că sunt curioasă ce o să mai vedem. am înțeles. Dacă e doar o treime, mai și coborâm, mai și urcăm, oare? Probabil. Probabil că Dacă- da. E bine că mare parte e destul de curată, știi, și simți că mergem în siguranță. Da. Chiar este un drum bun. Da, era fain să fie mai lat, mai ales pentru curbele astea, uite. Asta nu. Pentru curbele astea în urcare la dreapta. Că mi se pare că sunt mult prea înghesuite și abrupte. Dar, da, total e fain. Care e fain făcut? Uite aici niște nisip, bă, am pătat. Și acolo văd că mai fac unul și momentan e închis. Și dacă nu e carieră de piatră pe acolo. Carieră, da, ai văzut un indicator? Mi se pare că era indicator. Am înțeles. No, acum l-am lăudat că e curat. Păi da, dacă e cariera aia de piatră acolo sus, îți dai seama că pică Da, o grămadă, din păcate. Și probabil e cărat din mașinile mari. Da. Mi antreneza bucile și abdomenul de nu știu cum mă cheamă. Mega buci. Încetiniți. Dacă avea o viteză, dacă nu scria să încetinesc. Cu 120 veneam pe aici. Cheia Poțani. Văcuță! Unde? Muzeu etnografic. Frumos. Te doare fundul? Un picuț. Că fac că ți-ai schimbat poziția. Ai lipsă de antrenament, n-am mai fost de în toamnă. Se simte? Se cam simte. Văcuțe. Uite aici ce... ce te-am văcuțe! Câte us! Și frame-uri de arhitectură tradițională din Apuseni. E frame-uri norvegiene. Vacă. Ai roiană. Treci strada roiană. Iubita, cum se suitea pe deal acolo.
Da, cum ți se pare? Îmi place. Da? Da, da. De asta ești așa tăcut, ești absorbită? Sunt absorbită de durerea de curb. Da, serios, te doare așa tare? Da, da. Și Uite, mai folosi cuvântul ăla că nu poți să monetizezi din cauza ta. buci. Așa. Nu de ce că noi cuvântul urât. Nu contează, n-am voie înjurături, n-am voie profanity. Dacă bag profanity, deja trebuie să schimb categoria de vârstă și am mai puțin advertising. Aha. Da, într-adevăr și pe mine mă doare gluteus maximus. Un pic, dar asta e de la cât din cordat stau. Pe curbele astea să nu ne trezim cu ceva în față și pe curbă. Și nu mă zic de mașini și astea, că vezi că mergem ok, mergem pe dreapta, avem loc, e asta problema că e foarte multe din curbele astea sunt foarte pline de nisip sau mă trezesc cu nisip pe ele și în mijlocul curbei trebuie să-mi corectez trasa și nu e foarte faină aia. Acum suntem așa, Transalpurseana traversează o vale printre dealuri și extraordinar de frumos. Traseul mai ales acum că și soarele, mai treci, mai vezi câte o căsuță pitorească, mai vezi câte o băcuță, câte de astea. Marea problemă că e plin de baligă. Toate băcuțele astea drăguțe pe care le vezi, probabil au voie să circule peste tot, inclusiv în drum. Au făcut niște parapeți pe aici, oamenii nu-și fac gardă, că na, gospodari. Și toate băcuțele astea ajung în drum și e plin, efectiv, e plin de balegi, uitați-vă, da? Ceea ce, din nou, solicită, chiar dacă ești pe drept, chiar dacă nu mai e așa de virajat ca pe unde, te solicită să fii foarte atent la asfalt. Tot așa e. Și iată-ne pe ultima porțiune a Transalpusenei. Păi, pe aici e cu adevărat fain. Avem și curbe, avem... Uite, ce nisip e. Acum când vreau să-l laud. Solățit, drumul, îți dă o benză adevărate și în afară de ceva mizerie pe drum, pe aici e cu adevărat fain de condus. Ai loc, ai spațiu, ai și deal, ai și vale, dar n-ai cu totul altceva când e așa la drumul. Chiar dacă e în pandă, încă și ai și urcări și coborâri, e mult mai comod de condus. Clar, acum nu o să mă întrec și o să mă dau peste cap, zic, wow, ce ușor a fost pe partea aia, prima parte a Transalpusenei, cât a fost plățitul ăla de bandă, că nu-i cazul, a fost greu, într-adevăr, a fost greu, dar de plăcut mi-a plăcut, numai că n-am condus cel mai relaxat pe cât puteam să conduc, dar aici, pe partea asta, ultimii 30 de kilometri înspre Abrud, când s-a lățit drumul cu totul altceva, e foarte fain, numai că aici trebuie să am grijă și la conuri de brad, inclusiv, că văd că mai nou e plin de conuri și de ace de brad pe drum. Dar this is a proper twisty road. Nu, dragilor, și cam asta au fost Transalpuseana. Și acum să ajungem la restaurant, în 2 minute aici, la restaurantul în Abrud care ne-a fost recomandat, să ne punem să mâncăm ceva, să vă zic cum e restaurantul ăsta, unde v-ați putea mânca dacă ați face și voi Transalpuseana și să facem niște concluzii ale turei de astăzi. Deci vreau să atrag atenția pe ce prețuri de oraș mic, 20 de lei coteletul de porc la grătar, ciorba 16 lei, deci n-am mai văzut prețuri de astea din 2003. Și ce mă interesează pe mine și am mai mâncat aici și foarte bun, creier pane ăsta. Că am mai mâncat odată aici. După o nuntă, așa-i? Nunta prietenilor noștri. Da, vezi că microfonul ți acolo. Acum 5 ani jumate. Da. Casă de piatră să trăiți. Vă iubim. Și știu cum mi-aduc aminte, cred că mi-a plăcut creierul, mi-aduc aminte cum mi-a plăcut și asta vreau. Deci tu ce ai la felul întâi, că tu ai numai felul întâi. Ciorbă de băcuță cu pâine. Și cum e? Că ai gustat-o? E ok? Foarte bună. Stai așa, cum e bună ciorba de băcuță. Foarte bună.
Și ești felul 2, nu? Apropo, localul se numește La Detonata. Îl găsiți pe Google Maps, pe Waze, în Abrul, La Detonata. Chiar așa e pensiune. Și dacă vreți să stați și o noapte aici în zonă, să știți. Am gustat și eu mușchi de iulie, pâine și au o pâine extraordinară. Și mușchi de iulie foarte bun, da, pâinea. Și pâine extraordinară. Vă învăț eu, o luați așa, furați un pic de smântână de la Iulia. Sau dacă nu sunteți cu Iulia, furați smântână la cine sunteți, așa. Pâine bună cu smântână, nimic nu se compară cu asta, sincer. Ba da. Ciorba. No, felul întâi al campionilor, creier pane cu cartofi de casă și m-a întrebat, doamna a fost drăguță și m-a întrebat dacă vreau și cașcaval și am zis că da, cu salată. Și prințesa, ce are aici? Păstrăv. Așa, Prăjit. Cu cartofi natur, un pic de smântânică, un pic de lămâiță, mușdei. exact ce trebuie, așa. Da. Ciorba a fost bună până la final. A fost foarte bună. A fost super bună și mă aștept să fie bun și A fost ăsta. ce trebuie. Super. Hai, poftă bună să avem. E super bun creierul. Nu știu cum e păstrăvul tău. Oh, arde. Păstrăvul e arde, da, creierul. Îi dă mai ales cartofi ăștia de casă cu brânză. Deci gustul copilăriei, mâncarea asta, cel puțin la mine, cartofi prăjiți cu caș și cu creier pane și cu salată de roșii și castraveți. Efectiv m-a lovit în nostalgie. Am mâncat foarte bine eu și mă gândesc că și tu. Da, acum trebuie să luăm o cameră să dormim. Da? Nu mai pot de somn. Dar am Cred. mâncat bine, sinceră să fiu. Așa? Deci nu știu când mai prind prețuri de astea în Cluj. Da, așa e O adevărat. ciorbă, 16 lei? 100 de grame la păstrăv, 10 lei. Am zis, mai bine să-mi pară rău, adică mai bine să-mi fie rău decât să-mi pară rău. Da. Bun. Acum cât de-abia am mâncat, de-abia am reușit să terminăm de mâncat și nici nu a terminat. De fapt am de-abia lăsat în farfurie și ne-am ghiftuit bine. Cred că putem să facem concluziile pe azi pentru că lui Iulia nou e microfon deja s-a dezlepit din cască, îl are la gât, dar nu mai pot să-l prind în cască, trebuie să rezolv acasă, deci nu putem face outro pe motor, așa că o să-l facem aici. Pe scurt, cum ți s-a părut Transapuseana? Foarte frumoasă. Trebuia să zici înainte să mă te apuci de filmat. Nu contează. Iubește oamenii și așa. Ți-a plăcut? Mi-a plăcut. Cum te simți ca pasager pe Transapuseana? Foarte bine. Da? Relaxată. Foarte bine. Am avut la ce să mă uit, nu m-am plictisit. Nu. Nu m-am plictisit deloc. Mie mi se pare că e un traseu greuț. E clar ceva ce nu aș recomanda la începători. E un traseu care m-a făcut să simt și eu că am nevoie de mai mult antrenament. Bine, nu am căzut, Doamne ferește, nu s-a întâmplat nimic de genul ăsta, dar m-a dus în punctul în care simt că am nevoie de mai mult antrenament. L-am făcut, a fost fain, dar trebuie să mai particip la ceva cursuri. Mai ales pentru partea asta de switchback-uri așa abrupte și așa strânse, curbe așa abrupte și așa strânse. Acum poate nici nu ajuta că am fost împreună și am fost cu pasager, dar poate, adică mai mult ca sigur că singur ar fi fost mai ușor. Da, e clar, m-a ajutat să-mi dau seama că am nevoie de mai mult antrenament. Astea fiind spuse, dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Mulțumim! Dacă nu sunteți abonați, o să vă rugăm să luați în considerare să ne lăsați și o abonare. Dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos în descriere un buton sub clip, de fapt un buton de join și aveți și un link în descriere, puteți deveni membri a canalului. Plăsniți butoanele de like, de share și plăsniți tastatura, formați cuvinte și lăsați un comentariu în secțiunea de jos. Nu, bun, rău, numai vă rog, fiți politicoși, comentariile politicoase o să le șterg. Sau o să le ștergem, că acum și Iulia e de ceva timp pe moderator la mine pe canal. Vă dăm la genunchi. Vă dăm la genunchi, da. Bine, Și dacă lăsați, și dacă nu lăsați. și aia e adevărat. Și dacă nu lăsați, vă căutăm și vă dăm la genunchi. Da, astea fiind spuse, până data viitoare, apă, paie și bătaie. Nu? Până data viitoare, fiți buni cu voi, Fiți buni cu alții, ce trebuie să zic? cu unii cu alții. Fiți buni unii cu alții. Apă, paie și bătaie și asfalt uscat.